liniștite pentru a vedea marea în fiecare dimineață. Deschid geamul, admiră marea. Dacă o să ne uităm la bază, sunt clădiri vechi, iar pe măsură ce urcăm cu privirea, clădiri din ce în ce mai noi. Ultimul bloc construit este cel din fața noastră, ușor stânga, alb, și pregătesc copii pentru școală, dar de obicei este foarte aglomerată strada aceasta. Și de asta vă spuneam eu că de la Capo Peloro până la Messina mai faci 40 de minute uneori. Nu este liniștită și atunci nu și e pâclă, nu se vede diferența de culoare dintre cele două. Mări. Dar zilele acestea, când nu plouă, când e mai frumos afară, dimineața puteți să mergeți un pic să vedeți. Dacă mergeți în partea dreaptă, se deschide o ușă și se coboară la, să zicem așa, subsol. Acolo este supermarketul, se numește Coop, supermarketul, și Coopul de atunci când există un hotel și la stațiuni și la comune, peste tot se impune această taxă în Italia și trebuie să achităm 2,5 euro doar pentru 5 nopți, pentru că noi stăm într-adevăr 7 nopți, dar ei vă încasează numai pentru 5 nopți. 2,5 euro de persoană pentru 5 nopți înseamnă 12,5 euro de persoană. Nu trebuie să achitați în prima seară, dar pe parcursul șederii noastre în Sicilia să-i achităm pe o parte, într-adevăr. Pentru poza de grup, dacă mai dorește cineva, media, și zilele următoare când facem fotografii la fel. În ceea ce privește vânzarea excursiilor opționale, după cină, am trecut pe dedesubt mai înainte. Aici lacul Ganzilii Mare comunică printr-un canal cu Ganzilii Mic și respectiv cu Marea Tireniană și de aici se pleacă la pescuit de pește spadă
O să vă povestesc despre peștele spadă și despre cum este el pescuit. Da, găsiți în Madeira, corect. Dragilor, ne apropiem de hotelul nostru Capo Peloro. Vă rog să nu uitați nimic în autocar, nu vă ridicați până când nu se oprește autocarul. Vă uitați deasupra scaunului, sub scaun, să nu uitați absolut nimic. Teoretic vine tot Antonio mâine, dar nu suntem niciodată siguri, așa că nu vă lăsați nimic în autocar, că pot apărea schimbări. Luați totul cu dumneavoastră și așa este mai bine, nu uitați nimic în autocar. Mergem la recepție, deja a început vântul, se vede că se schimbă vremea. Noi de aici, de la strâmtoare, luăm pulsul întotdeauna. Și mergem la recepție, facem cazarea, am dat data nașterii, facem cazarea pentru fiecare persoană în parte. Că mai e ceva, vă stau la dispoziție, vă răspund la întrebări. Eu deja vă urez o seară plăcută, poftă bună. Vă mai spun și la masă, Antonio, grazie Antonio. Era 32 băt. De aici trebuie să mergem, vedeți? Da. Dar nu poate intra. Chiar? Da. E clar. Și bagajul meu în partea aia la alta. Pe partea aia. Nu.
ajungi aici, Luțu. Nu știu cum ajung aici. Din mașină, bagaje. Da. Care? Poate fi o plajă celebră. E veche, săracă, dar e frumoasă. E cochetă. Plată la supermarketul ăla de sub noi cu 2 euro, poate 2 euro bucata, au zis că 6 sticle cu 2 euro. Nu știu ce ton o găsit foarte convenabil. Cluj nu sunt. Ce bine că am venit pe aici. Nu vezi că am nimerit ora, tot să mor de foame. Să mor rănit din dragoste. Știi ce? Nu. Da, da. Plaja Fortino. Sau poate Fortino înseamnă port. Sicilia. Și Italia, nu? Da, și Italia. Deja ar trebui. Acolo mă duc pe plajă. Jumătate în mare. Că ne-am făcut pașii și astăzi. Iarbă, o să nu ajungem la nisip. Nu vrea cățelul.
bebe, nu si destul de prânz. Ba da. Seama că vine peștele. Păi n-ar trebui să fie un minim de femeie. Să le facă capul praștie. Da. Da. Dacă ai chef. Dacă mergem până la Messina, acolo unde sunt blocurile pe deal. Nu. Nu. Nu stăm. Nu de-aia am venit să stăm.
Aici sunt case mai impunătoare, uite cum și aia este. Wow, uite aici, ce coridor lung. Și aia ce înseamnă? La capăt e ceva construcție. Wow, și aici, ce culoar. Aici sunt tot felul de cazări. Numai atâta tot că nu scrie hotel. Apartamente sau hotel. Uite și în dreapta. Sunt apartamente după ce mobil aici. Deci noi am crezut că nu sunt hoteluri, dar uite că sunt. Așa nu-i hotelul aici. Crezi că e numai restaurant? La negru sunt. Da. Da. Dacă pe buc nu poți să cumperi un chirie și aici, cum e pe la negru? Da. Da.